Așa, s-a închis de câteva ori. Scuzați-mă că s-a închis de câteva ori. Să nu vă uitați la un episodul când s-a închis, că e numai de 3 secunde. S-a închis și mai enerva rău. Asta nu știu de ce se închide. Deci, fac pinul acum. O să-i fac pinul lângă corzi. Dacă e extrem lungă, nu poți să faci pinul lungă. Așa, da. De ce nu merge? Ai văzut ce se dată de mișcare? Cum? Uneori așa îi se întâmplă. Uneori. Uite, acum fac pinul și o să închei transmisia. Stai un pic. Îi fac pinul după ce fac și manevra de final. Care arată mai bine. Se aude că am întrerupt. Așa se aude că am întrerupt. Că nu prea merge mie telefonul. Mi se mai blochează uneori. Sper că dacă mai vreți episoade, dați like și spuneți în comentarii. O să fac oricum și fără să spuneți în comentarii. O să fac Roblox. Mâine o să-l fac. Mâine cred că o să fac și Minecraft. Da, mâine sigur fac Roblox. Dar Minecraft nu prea știu. Poate mai pe seară facem Minecraft. Da, poate mai pe seară facem Minecraft. Pentru că vin părinții mei și poate vom merge pe undeva, vom escalada un munte, vom merge pe un munte. Facem un vlog pe munte. Așa, da, o să facem un vlog. vlog. O să ne vedeți. O să mergem cu picioarele. Mergem pe la cariera, pe unde merg tirurile. Pentru merg tirurile. Aici suntem noi în Câmpul Lung. Mușcel. Așa, în Stoienești. Ba, nu prea. De că verișorul meu este cam din Păști. Da, eu sunt Și din ăsta e București. finalul episodului. Deci, Da. de V-am capăt, zis, eu sunt din 1, București. 2, 3. Așteaptă-vă 1, 2, 3-ul. Și acum o să vă spun ceva frumos. La revedere! La revedere! Și noapte bună!